plecarea spre altă stație care consideră ei că e mai bună sau pentru a doua opinie. Aceste lucruri, să știți că îngreunează activitatea Spitalului Județean din Timișoara. Acum 15 ani, 20 de ani, numărul urgențelor care se internau numărul cazurilor care se internau în Spitalul Județean din Timișoara erau undeva în jur de 30-32 de mii de cazuri pe an. Astăzi am ajuns la 48-50 de mii de cazuri pe an. Punem întrebarea, oare spitalul ăsta are problema asta de adresabilitate datorită faptului că în unitățile sanitare, spitale județene, din județele care sunt arantate la noi, nu există posibilitatea de rezolvare și a anumitor cazuri? Deci un lucru care, de exemplu, dumneavoastră, puteți foarte bine, prin serviciile dumneavoastră, și vă spun, apreciez extraordinar de mult, știu de la doctorul Grecu, care este relația între dumneavoastră toate serviciile publice. O relație extraordinară. Aveți sprijin, este ISU, ISMURDU, e poliția, da? Sunt toți în jurul dumneavoastră care să ajute la această, cum să spun eu, mișcare a acestor bolnavi. Acum, revenind la Colegiul Medicilor, vreau să vă spun că de multe ori primim sesizări vis-a-vis de colegi de dumneavoastră care sunt în servicii și care, mă rog, apare un comentariu acolo din partea unui aparținător. Atenție mare că acești aparținători în ziua de astăzi sunt foarte bine conciliați. Așa, pentru că au apărut această nouă tacmă a avocaților vis-a-vis de malpraxis, da? Și care știu să înflorească o chestie foarte bine și foarte frumos, mai ales că unii dintre ei sunt cei care vin din sistemul sanitar. Oameni care au fost juriști în sistemul sanitar. Cunosc multe probleme de ale noastre. Așa. Faptul că vin aceste sesizări la Colegiul Medicilor, vă dați seama că, în primul rând, noi trebuie să ne documentăm vis-a-vis de o astfel de situație. Deci, acea, să spunem, reclamație care s-a făcut către Colegiul Medicilor este foarte bine conciliată de specialiști în domeniu, specialiști care sunt inclusiv de natură juridică. Avem, cum este doamna profesor, avem medicina legală care ne sprijină extraordinar de mult și prin această, cum să spunem, bună educare a personalului care este necesar pentru a judeca o astfel de situație și, bineînțeles, pentru a puncta, din punct de vedere al medicina legală, ați văzut și dumneavoastră, face legătura foarte bine între justiție și medicină. Foarte bine. Și știți că și la facultatea de drept există disciplină, nu? Disciplină legală. Care acolo mai învață unii câte o chestie care ar trebui să o cunoască, eu zic, foarte bine. Acum, vreau să mai spun un singur lucru referitor la relația între medic și pacient. Școala prin care am trecut eu și școala care este, și pornim de la jurământul lui Hipocrate, în care am văzut că acolo ne asumăm anumite obligații pe care trebuie să le respectăm de-a lungul carierei noastre. Aceste obligații, până la urmă, cine citește printre rânduri, să observe că, de fapt, între medic și pacient trebuie să se creeze o relație foarte strânsă, care se sprijine pe o încredere deosebită, să se sprijine pe o apreciere a medicului și sistemului sau specialității respective din care vine, da? Și să se sprijine pe acel respect care îl așteptăm cu toții. Îmi pare rău să vă spun, dar asta este. Nu întotdeauna respectul pentru corpul medical este același din
partea pacientului. E adevărat, și din corpul medical există persoane care, în loc să încerce să aline durerea și să lămurească pe pacient, că e bine să stea minte și liniștit, să poată colabora cu pacientul, ca să poată să ajungă la un numitor comun, e la fel de valabil. Și atunci exista principiul care, acum 50-60 de ani, un medic care era un medic de medicină a muncii, scapă numele, el era suedez de origine, așa, mi-am adus acum aminte de treaba asta, a spus așa: dacă există o relație între medic și pacient, 50% din boală este rezolvată. Și cealaltă 50% este calitatea și profesionalismul corpului medical care putea să facă. Și atunci vin și încep și stăm și ne gândim. Trebuie să ajungem să facem ca relația între medic și pacient să fie o relație bună, de încredere, cum am spus mai înainte, să fie de respect, de absolut tot, și o să vedeți că rezultatele din punct de vedere ale medicinei sunt alte. Acum, medicina de urgență este o specialitate care eu apreciez foarte mult. Într-adevăr, așa cum a spus și doamna profesor, sunt supuși multor probleme. Da? Vedeți că administrația locală face tot posibilul ca dumneavoastră să aveți condițiile de lucru foarte bune. Păcat că încă personalul nu este suficient, am înțeles că este un singur loc. 5 medici de medicină de urgență. Eu zic că e insuficient pentru un serviciu cum este Lugojul. Așa, bineînțeles, pe lângă medici, mai și asistente, mai există și celelalte categorii de profesionale care intră în structura aceasta. Aveți șansa să deveniți o unitate aici în Lugoj, o unitate care să faceți performanțe deosebite. Și domnul doctor, așa, șeful secției de chirurgie, dar este unul dintre cei care eu îl cunosc, a fost învățat meseria asta care iubește și care o practică și o face cu mare, mare performanță în viitor. Da? Și sunt convins că prin astfel de medici, care sunt în specialitățile respective, legătura între UPU sau Serviciul de Primire Urgență și staționarul de spital trebuie să fie o legătură care să meargă ca unsă și să n-aibă niciun fel de sincop. Doamna doctor, acum eu vreau să vă felicit pentru această inițiativă, dar cred că o astfel de întâlnire ar fi bine să o mai facem prin care să participați și dumneavoastră, cei care lucrați în serviciul acesta, să participați cu anumite lucruri care vi se par importante în buna desfășurare a activităților dumneavoastră. Colegiul Medicilor, v-am spus, este un juriu care întotdeauna apreciază dreptatea, să nu-și imagineze nimeni, indiferent de ce se spune în mass media. Da? Ați văzut că ne tot amenință, că Colegiul Medicilor, că nu fac nimic, că nu fac mutare. Lasă Colegiul Medicilor fac. Ați văzut, sunt situații în care, într-adevăr, cei care au călcat strâmb din sistemul sanitar au fost sancționați și de multe ori cu sancțiuni destul de grave. Eu vă mulțumesc și sper să vină la Lugoj invitat și când serviciul dumneavoastră este extraordinar și faceți o aniversare de funcționare. Trebuie să greșim cât mai puțin și să învățăm din greșeli și
acesta este o dovadă a faptului că înalt preasfântul ne veghează de undeva de acolo de sus și binecuvântează manifestarea noastră și asigură reușita. În altă ordine de idei, sigur, în dubla mea calitate de participant, dar și de gazdă a acestui eveniment, dați-mi voie să adresez un salut de bun venit tuturor participanților în aula magna a Universității Europene Drăgani și să-mi exprim bucuria că Universitatea Europeană Drăgani poate fi de folos comunității locale în orice problemă pe care aceasta o are și cu care se adresează acestui lăcaș de cult. Mărturisesc că am acceptat fără ezitare atunci când am primit solicitarea doamnei dr. Neagoe de a participa la această manifestare a dumneavoastră și pentru faptul că mi s-a părut de foarte mare interes tema aleasă, etica în medicina de urgență. Aceasta în contextul în care, cum bine știm cu toții, în ultima perioadă de timp au crescut foarte mult atât criticile la adresa personalului medical, dar mai ales acuzațiile de malpraxis. Ceea ce, desigur, este de natură să afecteze atât profesia medicală, cât și societatea civilă. Mediatizarea, vizibilitatea ridicată a cazurilor de malpraxis poate determina o temere a personalului medical de a fi dat în judecată cu efect extrem de negativ în procesul de luare a deciziei medicale. De asemenea, relația pacient-personal medical poate deveni foarte ușor una litigioasă atunci când sau în domeniile de practică medicală cu risc ridicat, și mă gândesc aici la chirurgie, la anestezie, la terapie intensivă, la obstetrică, la ortopedie și, desigur, nu în ultimul rând, la medicina de urgență. Ceea ce, din nou, cred că poate avea ca efect o abordare defensivă a actului medical. Cred în același timp însă că toate aceste aspecte ar putea fi aceste aspecte negative, ar putea fi mult atenuate printr-o cunoaștere foarte bună a cazurilor și condițiilor în care poate fi angajată răspunderea juridică a personalului medical. Iată de ce, în cele ce urmează, mi-am propus să vă prezint câteva aspecte din domeniul răspunderii juridice a personalului medical și să subliniez în același timp legătura intrinsecă dintre etică și drept, dintre, dacă vreți, bioetică și biodrept, biodreptul nefiind altceva decât expresia juridică a relațiilor de bază ale eticii medicale. De aceea am să rog pe colegul meu ca în continuare să deruleze pe ecran și ceea ce eu vreau să vă prezint dumneavoastră, cum spuneam, din domeniul răspunderii juridice, și aș începe cu o definiție simplă a dreptului, care este sistemul normelor stabilite sau recunoscute de stat în scopul reglementării relațiilor sociale, conform voinței de stat, a căror respectare obligatorie este garantată de forța coercitivă a statului. Există numeroase ramuri ale dreptului, civil, penal, administrativ, constituțional, al muncii și altele, în funcție de interesele protejate și de relațiile sociale pe care le reglementează. Spuneam despre biodrept și drept medical, biodrept și bioetică. Biodreptul este o ramură a dreptului care își propune să reglementeze juridic toate achizițiile științifice în aplicarea lor umană, precum și comportamentul profesional din domeniul științelor vieții. Între biodrept și bioetică există legături fundamentale, principiile biodreptului fiind, așa cum am spus,
expresia juridică a principiilor de bază ale bioeticii. În cadrul biodreptului se afirmă dreptul medical, care cuprinde totalitatea normelor juridice care reglementează drepturile și obligațiile cadrelor medicale, precum și drepturile pacientului. Dreptul medical se referă la diverse tipuri de răspundere juridică cu care se pot confrunta cadrele medicale. Răspunderea juridică, desigur că în general se raportează la unele principii, norme, valori, în limitele a ceea ce el consideră a fi bine, rău, permis, nepermis, drept, nedrept, licit, ilicit. O faptă a omului trebuie să se înscrie în limitele principiilor general acceptate, altfel va suporta consecințele pentru conduita sa negativă. Statul, în același timp, are obligația de a proteja interesele cetățenilor săi și este unicul în măsură, prin intermediul organelor abilitate, să stabilească prin norme juridice care fapte ale omului sunt ilicite și care sunt sancțiunile pentru comiterea faptei ilicite și încălcarea normei juridice. Numai statul, în numele legii, aplică sancțiunea, având la dispoziție un aparat de coerciție. Tragerea la răspundere juridică implică, desigur, aplicarea sancțiunii în urma încălcării unei norme juridice. Răspunderea juridică este o sancțiune care se aplică numai atunci când omul este vinovat de nerespectarea unei norme juridice și numai în limitele vinovăției sale. Există două forme de vinovăție, intenție și culpă. Intenție, medicul sau personalul medical prevede rezultatul faptei sale și urmărește producerea. Culpa, cu cele două forme, imprudență și neglijență. Neglijență, medicul nu își dă seama de caracterul antisocial al faptei și nu prevede consecințele acesteia, deși trebuia și putea în circunstanțele date să le prevadă. Imprudența, medicul își dă seama de caracterul antisocial al faptei sale, prevede consecințele ei pe care nu le acceptă și speră în mod ușuratic, netemeinic, că ele nu se vor produce. Formele răspunderii juridice. După cum vedeți în ceea ce se prezintă pe ecran, răspunderea îmbracă mai multe forme care nu se exclud reciproc. Răspunderea penală, care constă în obligația unei persoane de a suporta o sancțiune penală ca urmare a faptului că a săvârșit o infracțiune, și răspunderea civilă, care este forma a răspunderii juridice, ce constă în obligația pe care o are orice persoană de a repara prejudiciul pe care l-a cauzat altuia. Răspunderea civilă, la rândul ei, poate fi delictuală, când are originea în comiterea unei fapte ilicite, sau contractuală, când provine din încălcarea unui contract. Răspunderea juridică a personalului medical. Prin prejudicierea unui pacient pot fi atrase diverse forme ale răspunderii juridice. Răspunderea civilă delictuală, prevăzută de textul 15 al legii 95/2006 privind reforma în domeniul sănătății cu modificările ulterioare, răspunderea civilă contractuală prevăzută de Codul Muncii, răspunderea penală prevăzută de Codul Penal și răspunderea disciplinară reglementată în titlul 12 al legii 95/2006. Și atunci, sigur, o să vedeți în imaginile ce se derulează fiecare dintre aceste forme ale răspunderii. Răspunderea civilă delictuală. Am prezentat foarte pe scurt și situația dinainte de intrarea în vigoare a legii 95 din 14/4/2006 prin reforma în domeniul sănătății, când temeiul erau reglementări, răspunderii îl constituia reglementările din Codul Civil, articolul 998, care prevedea că orice fapt a omului care cauzează altuia un prejudiciu obligat pe acela al cărui greșeală sau ocazionat al repara. Articolul 999, omul este responsabil numai de prejudiciul ce a cauzat prin fapta sa, dar, deci nu numai de prejudiciul ce a cauzat prin fapta sa, dar și de acela ce a cauzat prin neglijența sau imprudența sa. Aceste două articole consacră ceea ce noi juriștii numim răspunderea civilă pentru propria faptă. În practică au fost introduși, desigur, și termenii de eroare și greșeală. Și vedeți ce presupune eroarea și ce presupune greșeala. Eroarea presupune o conduită corectă, respectarea normelor de comportament profesional, percepere falsă însă a situației de fapt. Iar greșeala
în aceleași condiții de lucru și de pregătire profesională, un alt medic, riguros în exercitarea obligațiilor sale, ar proceda corect. Urmează apoi legea 95 din 2006, titlul 15, care reglementează răspunderea civilă a personalului medical și a furnizorului de produse și servicii medicale, sanitare și farmaceutice. Înainte însă am considerat să explic și ceea ce înseamnă malpraxisul, care nu este altceva decât eroarea profesională săvârșită în exercitarea actului medical sau medico-farmaceutic, generatoare de prejudicii asupra pacientului, implicând răspunderea civilă a personalului medical și a furnizorului de produse și servicii medicale, sanitare și farmaceutice. Trebuie subliniat că sfera malpraxisului include atât eroarea medicală legată de actul științific medical, cât și greșeala medicală legată de etica și deontologia profesiei de medic. Am ținut să subliniez pentru dumneavoastră și ce înțelegem noi, juriștii, prin expresia personal medical. Personal medical este medicul, medicul dentist, farmacistul, asistentul medical și moașa care acordă servicii medicale. Situațiile când răspunde personalul medical, și am să punctez doar, nu o să intru în detalii pentru a nu mă lungi foarte mult, nepregătire, una dintre situații, nepregătire, cunoștințe medicale insuficiente în exercitarea profesiunii, ignoranță. O altă situație, acordarea unei asistențe medicale neadecvate. Și vedeți că am explicat acolo ce înseamnă fiecare dintre aceste situații. Nerespectarea reglementărilor privind confidențialitatea, prevăzută atât în legea drepturilor pacientului, cât și în codul de deontologie medicală al Colegiului Medicilor. Trebuie subliniat că legea 95 pe 2006 prevede de asemenea confidențialitatea întregii proceduri de stabilire a cazurilor de malpraxis. O altă situație o constituie nerespectarea reglementărilor privind consimțământul informat, de care dumneavoastră ați auzit până acum, și ce înseamnă exprimarea consimțământului informat al pacientului. Ca acesta să-și dea acordul pentru continuarea tratamentului propus de medic. Însă, exprimarea consimțământului informat al pacientului pentru tratament nu înlătură întotdeauna responsabilitatea medicului pentru eventualele erori profesionale. Nerespectarea reglementărilor privind obligativitatea acordării asistenței medicale. Este știut faptul că personalul medical are obligația de a accepta orice pacient în situații de urgență, când lipsa acesteia poate pune în pericol în mod grav și ireversibil sănătatea sau viața pacientului. Personalul medical nu poate refuza să acorde asistență medicală, îngrijiri de sănătate pe criterii etnice, religioase și orientare sexuală sau pe alte criterii de discriminare interzise prin lege. Personalul medical angajat al unei instituții furnizoare de servicii medicale are obligația acordării asistenței medicale, îngrijirilor de sănătate pacientului care are dreptul de a primi îngrijiri medicale de sănătate în cadrul instituției privind reglementările legale. De asemenea, o altă situație este depășirea limitelor competenței. Medicul poate executa o activitate medicală doar dacă are pregătirea și practica suficientă pentru aceasta. Dacă în urma examinării sau în cursul tratamentului medicul consideră că nu are suficiente cunoștințe ori experiență pentru a asigura o asistență corespunzătoare, va solicita un consult prin orice mijloace cu alți specialiști sau va îndruma bolnavul către aceștia. Această prevedere, sigur, nu se aplică în cazul de urgență vitală, care nu poate fi rezolvată altfel sau când nu este disponibil personal medical ce are competența necesară. Unui medic nu îi se poate imputa că nu a posedat acea capacitate profesională pe care numai medicii de o valoare excepțională o au, atâta timp cât,
Din împrejurările concrete, rezultă că și-au desfășurat activitatea la un nivel corespunzător pregătirii profesionale, posibilităților locale și cu respectarea regulilor de tehnică și știință medicală. Situații în care personalul medical este exonerat de răspundere și le vedeți cele 4 situații: condiții de lucru, dotare insuficientă cu echipament de diagnostic și tratament, efecte adverse, complicații și riscuri în general acceptate ale metodelor de investigație și tratament, infecții nosocomiale, vicii ascunse ale materialelor sanitare, echipamentelor și dispozitivelor medicale, substanțelor medicale și sanitare folosite. De asemenea, nu răspunde medicul când acționează cu bună credință în situații de urgență, cu respectarea competenței acordate. Apoi am prezentat câteva situații când unitățile sanitare răspund în condițiile legii civile pentru prejudiciile produse de personalul medical angajat în solidar cu acestea. Pacientul prejudiciat se poate îndrepta fie numai împotriva personalului medical, fie numai împotriva unității sanitare, fie împotriva amânduror. Dacă unitatea sanitară acoperă singură prejudiciul create către personalul său medical angajat, are dreptul la o acțiune în regres împotriva autorului faptei ilicite și prejudiciabil. Acesta se va putea apăra însă demonstrând că prejudiciul s-a produs și ca urmare a culpei unității sanitare sau îi se datorează chiar în întregime. Apoi am încercat să prezint câteva aspecte legate de constatarea cazurilor de malpraxis. Sigur, personalul medical este obligat să încheie o asigurare profesională de răspundere civilă pentru a fi astfel protejați în cazul în care trebuie să plătească despăgubiri pacienților. Omisiunea încheierii asigurării de malpraxis medical sau asigurarea sub limita legală de către persoanele fizice și juridice prevăzute de lege, vorbesc de legea 95 pe 2006, constituie abatere disciplinară și se sancționează cu suspendarea dreptului de practică sau, după caz, suspendarea autorizației de funcționare. Această sancțiune nu se aplică dacă asiguratul se conformează în termen de 30 de zile cu obligații legale. Există și posibilitatea ca părțile să cadă la învoială și să evite un eventual proces. Pacientul vătămat, medicul vinovat și compania de asigurări pot iniția o astfel de procedură de conciliere. Pacientul se poate adresa fie Comisiei de Monitorizare și Competență Profesională pentru cazurile de malpraxis, fie instanței de judecată care va sesiza la rândul ei comisia. Am prezentat apoi Comisia de Monitorizare și Competență Profesională pentru cazurile de malpraxis la nivelul autorităților de sănătate publică județene și a municipiului București. Nu o să insist asupra lor, probabil că dumneavoastră le cunoașteți. O să trec să punctez câteva aspecte legate de răspunderea civilă contractuală prevăzută de Codul Muncii, care, așa cum am spus, este tot o formă de răspundere civilă, are la bază contractul individual de muncă. Abaterea disciplinară este o faptă în legătură cu munca și care constă într-o acțiune sau inacțiune săvârșită cu vinovăție de către salariat prin care acesta a încălcat normele legale, regulamentul intern, contractul individual de muncă